profesională, să aibă o meserie. Ar fi o idee bună aceea de a se înființa școli de meserii, pentru ca cei cărora nu le place școala și nu vor să facă o carieră într-un alt domeniu teoretic, să aibă opțiuni, adică să-și găsească locuri de muncă prin practicarea unei astfel de profesie. Un liceu teoretic, așa, dar cred că ar trebui pus mai mult accent pe, nu știu, pe ce-și alege copilul, să mai lăsăm un pic materiile și, hai să spun eu, de umplutură, ca să mă exprim așa, și să sistemul să se concentreze un pic mai mult pe materiile de bază alese. Eu am terminat liceul pedagogic, am predat un timp și vă spun că e o mare problemă, pentru că vrem să ducem copilul în orice direcție și să fie bun la orice, oriunde nu se poate. Trebuie să-l ducem și să canalizăm energia lui și toată forța lui de învățământ pe ce-și alege la un moment dat. Nu știu că e vorba de liceu sau facultate, oricum cred că trebuie un pic mai bine structurat. Spre o școală profesională. De ce? Pentru că e mai greu acum. Majoritatea fac licee, dar nu au un viitor. Ori o școală profesională te învață o meserie. Băieții mei au învățat meserie, au fost ospătari, acum sunt manageri în domeniul hotelier și restaurații. E o meserie foarte frumoasă, atrăgătoare, ai de-a face cu clienții, ai de-a face cu lumea, ai multe, multe satisfacții. Da, pentru că și una și alta dintre cele două variante sunt bune. Problema este nu către cel îndrept, ce va face după. Și la un liceu teoretic, dar și la o școală profesională, trebuie ca ulterior terminării învățământului să găsească un loc de muncă. Și de cele mai multe ori se pregătesc pentru o meserie și practică o cu totul alta, la care trebuie ulterior să se adapteze, să se perfecționeze, și ceea ce a făcut în școală este zero, pentru că el ceea ce a găsit, aia a practicat.